Vă spunem bun venit și astăzi la ascultarea Cuvântului Sfintelor Scripturii. Cuvântul de astăzi este în continuare din Cartea Neemia, de la capitolul 2, versetul 1 la 8. Haideți să ascultăm Cuvântul Domnului așa cum este scris. În luna Nisan, anul al 20-lea al împăratului Artaxerxe, pe când vinul era înaintea lui, am luat vinul, l-am dat împăratului. Niciodată nu fusesem trist înaintea lui. Împăratul mi-a zis, pentru ce ai fața tristă? Totuși nu ești bolnav, nu poate fi decât o întristare a inimii. Atunci m-a apucat o mare frică și am răspuns împăratului, trăiască împăratul în veac. Cum să n-am fața tristă când cetatea în care sunt mormintele părinților mei este nimicită și porțile ei sunt arse de foc? Și împăratul mi-a zis, ce ceri? Eu m-am rugat Dumnezeului cerurilor și am răspuns împăratului, dacă găsește cu cale împăratul și dacă robul tău este plăcut, trimete-mă în Iuda, la cetatea mormintelor părinților mei, ca să o zidesc din nou. Împăratul, lângă care ședea și împărăteasa, mi-a zis atunci, cât va ținea călătoria ta și când te vei întoarce? Împăratul a găsit cu cale să mă lase să plec și i-am hotărât o vreme. Apoi am zis împăratului, dacă găsește împăratul cu cale să mi se dea scrisori pentru dregătorile dincolo de râu, ca să mă lase să trec și să intru în Iuda, și o scrisoare pentru Asaf, păzitorul pădurii împăratului, ca să-mi dea lemne, să fac grinzi pentru porțile cetățuiei de lângă casă, pentru zidul cetății și pentru casa în care voi locui. Împăratul mi-a dat aceste scrisori, căci mâna cea bună a Dumnezeului meu era peste mine. Amin, până aici cuvântul Sfintelor Scripturi. Așadar, continuăm să vorbim din această carte, Neemia, care este în cărțile Vechiului Testament, este o carte a exilului, în care poporul Domnului Israel a fost în exilul babilonian. Este o retragere, de fapt, din exil spre țară, înapoi în Iuda, înapoi la locurile strămoșești. Și așa cum am citit din textul biblic, am ales chiar din ultimul verset ca titlul mesajului de astăzi, când mâna lui Dumnezeu este peste tine. Când mâna lui Dumnezeu este peste tine. Este important să știi că în lumea în care trăiești, nu ești singur. Este important să știm fiecare din noi că pe pământul acesta, deși suntem străini și călători, noi nu călătorim singuri, ci suntem sub privirile lui Dumnezeu. Noi știm că El își întinde mâna și ne protejează pentru că a promis lucrul acesta. A promis și a făcut lucrul acesta cu Israel. L-a protejat în timpul călătoriei de când l-a strămutat din țara Egiptului. De fapt, dacă e să mergem în preistorie, mult mai înainte, dacă vorbim despre Avram, despre strămoșul lui Israel și al tuturor credincioșilor, de când a fost luat din Hur, din Haldea, și până a fost adus în țara făgăduită, în țara promisă și care a fost dată lui și seminției lui, mâna lui Dumnezeu a fost peste acest om al lui Dumnezeu cu numele Avram. A fost peste Israel, a fost peste poporul Domnului, peste cele 12 seminții și continuă să fie de-a lungul timpului peste cei credincioși, peste cei ce caută fața lui Dumnezeu. Este reconfortant să știi și este un scut și o pavăză. Este ceva extraordinar să știi că mâna Domnului te protejează zi și noapte. Pe dinainte, pe dinapoi și mai mult își pune mâna peste noi. Ne protejează și de deasupra. Cuvântul, mesajul ne-a spus că mâna lui Dumnezeu este peste tine. Atunci când am primit binecuvântarea să fiu în slujbă de episcop, de bishop, cineva și-a pus mâna peste mine și peste soția mea atunci când am fost puși în slujba de pastorație a bisericii. Și cred că nu mâinile oamenilor au fost puse peste noi în momentul acela, ci chiar mâna Domnului prin mâinile lor a fost pusă peste noi și continuitatea acelei mâini am simțit-o și o simțim până în ziua de astăzi. Și lucrul acesta nu este numai pentru cei ce sunt chemați într-o slujbă specială, ci este pentru toți copiii Domnului. Dumnezeu a promis lucrul acesta copiilor săi, că vor fi cu ei pretutindeni. Atunci când a plecat din lumea aceasta, Domnul Iisus le-a promis ucenicilor săi, iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacurilor.
Și lucrul acesta a fost demonstrat, istoria biblică ne-l demonstrează, că mâna Domnului a fost peste toți copiii lui, peste ucenicii Domnului, peste apostolii, peste sfinții din toate timpurile și iată că continuă să fie peste noi până în vremea noastră. Haideți să revenim la textul nostru și să privim când mâna lui Dumnezeu este peste tine. În primul rând, trebuie să te ridici și să stai în picioare. Când mâna lui Dumnezeu este peste tine și o simți că este peste tine, trebuie să te ridici și să stai în picioare. Spune că în luna Nisan, la distanță de 3 luni de zile de la momentul în care omul acesta lui Dumnezeu, de ce este consemnat? Pentru că mai înainte găsim luna în care a venit fratele lui, Nemia, de la Ierusalim în vizită, în luna Chișleu, și dacă este trecem la această lună, în același an al împăratului Artaxerse, nu a trecut timp mult de când Nemia a intrat în post, în rugăciune, în jelanie, înaintea Domnului, a stat și a mijlocit înaintea Domnului, s-a zmerit înaintea Domnului împreună cu cei trimeși de la Ierusalim și la scurtă perioadă de timp spune că Nemia în anul al 20-lea împăratului Artaxerse, în luna Nisan, vinul era înaintea lui și am luat vinul și l-am dat împăratului, niciodată nu fusese trist înaintea lui. Așadar, el avea funcția de paharnic, era cel ce avea grijă ca împăratul să nu fie otrăvit, împărașul să poată să bea o băutură care este secure și omul acesta era un om de seamă, un om de slujbă înaltă care era un consilier al împăratului Artaxerse în timpul acela. Ridică-te și stai în picioare, este când mâna lui Dumnezeu este peste tine. Nu a stat să se plângă în continuare, să stea luni de zile și să continue să tot plângă, să tot postească și să treacă anul. Ce a trecut la acțiune. Ridică-te și stai în picioare și fă slujba la care ai fost chemat. Slujba lui Nemia era să pună vinul în mâna împăratului. Vinul era pe masă, el trebuia să-i pună ceea ce împăratul îi cerea. Bineînțeles că probabil el degusta mai întâi vinul acesta, ca împăratul să fie sigur că nu este otrăvit, că nu este afectat de nimic rău. Asta era slujba lui. Trebuie să te ridici, să stai în picioare și să-ți faci slujba. Care este slujba ta? Care este slujba mea? Pentru că nu putem sta la infinit în post, în rugăciune, înaintea Domnului, ci trebuie să intrăm în acțiune. Trebuie să fim determinați în a lua acțiune, în a ne face slujba la care am fost chemați. Fiecare avem o slujbă diferită, avem o chemare diferită și în chemarea pe care Dumnezeu ne-a dat-o fiecăruia și în slujba pe care o avem fiecare, trebuie să ne îndelernicim cu ea în fiecare zi. Trebuie să stăm în picioare, înaintea oamenilor, înaintea societății, înaintea împăraților, așa cum Apostolul Pavel a fost chemat și Dumnezeu l-a chemat cu o chemare specială și a spus: te-am chemat și te-am pus deoparte ca să fii evanghelistul, să fii apostolul neamurilor, ca să duci Evanghelia la oamenii de sus, la oamenii, la împărați, la dregători, la oameni la care nu putea ajunge oricine. Și a trebuit să fie un Pavel odinioară. La ce ești chemat tu astăzi? La ce sunt chemat eu astăzi? Pentru că Dumnezeu ne-a chemat la ceva special. Ne-a chemat să stăm în picioare. Știm că mâna Domnului este peste noi, o simțim, o vedem, dar nu putem să stăm doar atât, sub acest confort, ci trebuie să trecem la o acțiune concretă. Stăm în picioare să ne facem slujba și trebuie să spunem adevărul din inimă. Ce a făcut Nemia? Împăratul mi-a zis. Deci vedem că situația în care el se prezintă la slujba lui este trist, este necăjit, pentru că acea stare, acea durere sufletească care l-a însoțit în timpul zilor de post și rugăciune și de mărturisire a păcatelor, nu a dispărut, ci continuă să existe în viața acestui om. Omul acesta s-a dus la lucru, s-a dus să-și facă slujba cu tristețea pe față. Nu a putut să-și schimbe această înfățișare. Ceea ce era înăuntru ieșea în afară, ceea ce este noi iese în evidență în afară. Trebuie să spunem adevărul din inimă. Există aici în America un fel de a fi al oamenilor, care noi românii nu-l avem în țara noastră și cu care ne-am lovit aici și mă lovesc în fiecare zi de aspectul acesta și care nu mă pot împăca cu el și oamenii te întreabă: ești bine? Are you ok? What's going on? Te întreabă: ce faci? Cum ești? Sau how is going on? What's your day? Cum este ziua ta? La care eu nu le răspund așa cum e obișnuiesc să răspundă: sunt bine, sunt toate lucrurile, sunt fine. Le răspund exact că la obiectul situației în care mă găsesc. Sunt trist,
lucrurile nu merg bine, everything is ok, everything is not ok, le răspund, deci deschid ochii mari pentru că nu sunt obișnuiți cu asta. Bineînțeles, Neemia a procedat la fel. Împăratul a întrebat, ești bine, ești ok? Răspunsul lui a fost un adevăr 100%. Putea să-l coste lucrul acesta. Putea să, probabil, să fie dat jos din slujbă. Putea să își piardă slujba pe care o avea, pentru că atunci când cineva face ceva care nu este bine, fața lui, și probabil că nu știu dacă n-avea poligraf în vremea aceea să treacă testul de... nu exista așa ceva, totuși împărații erau oameni înțelepți și puteau să-și dea seama că slujitorii lor sunt într-o stare bună, într-o stare de spirit bună sau nu. Trebuie atunci când mâna lui Dumnezeu este peste noi să spunem adevărul din inimă, și Neemia a făcut lucrul acesta. Împăratul a întrebat, pentru ce ai fața tristă? Totuși nu ești bolnav. Nu poate fi decât o întristare a inimii. Și spune că atunci m-a apucat o mare frică, spune Neemia. I-a fost frică. Și a spus, fi crezut, slujba mea s-a dus. S-ar putea să ajung la gel. S-ar putea să fiu dat afară. Totuși el răspunde împăratului și spune, trăiască împăratul în veac. Cum să n-am fața tristă când cetatea în care sunt mormintele părinților mei este nimicită și porțile ei sunt arse de foc? Când mâna lui Dumnezeu este peste tine, vorbește despre problemele tale cu împăratul. Vorbește despre problemele tale cu împăratul sau cu alții. Neemia, îl vedem că derulează situația prin care trecea el însuși, problemele cu care se confrunta în momentul respectiv. Vorbește despre starea în care se găsește el, pentru că împăratul a întrebat, de ce ești trist? Hai, spune-mi, care e situația? Ce se întâmplă cu tine? Ce te afectează pe tine? Mi-a fost dat să am un mesaj din partea Domnului prin Duhul Sfânt, personal, în care Domnul mi-a spus, asta e cu ani în urmă, în urmă cu 20 de ani, când am venit în țara aceasta unde locuim, în Statele Unite, și Domnul mi-a spus într-un mesaj profetic, vorbește despre problemele tale cu alții. Este adevărat că uneori suntem sfătuiți în cuvântul Domnului să păstrăm lucrurile noastre personale și să nu le spunem altora, pentru că uneori putem să fim de batjocură. Oamenii pot să râdă de noi. Pot să ne ia în râs, pot să ne batjocorească, pot să ne vorbească prin spate, să ducă mai departe vorba despre noi, despre ceea ce, situația prin care trecem. Dar Domnul mi-a vorbit specific și am înțeles cuvântul Domnului și a venit un moment când am vorbit despre problemele mele cu alții și mi-a fost de folos. Mâna Domnului a fost peste mine și a fost peste noi, peste familia noastră în momentul acela, pentru că am înțeles ceea ce Domnul a vrut să spună în momentul și mi-am dat seama mai târziu că dacă nu-mi deschideam gura, dacă nu vorbeam, așa cum Neemia de momentul de față, dacă nu-și deschidea gura și nu spunea sincer ceea ce simte și care e problema de a-i ține fața tristă și posomorâtă, probabil că nu avea izbânda și binecuvântarea de care urma să aibă parte poporul Domnului. Vorbește despre problemele tale cu împăratul. O întristare personală, însă cu rădăcini în trecut și în prezent. Și el spune aici despre cetatea mormintelor părinților mei, spune el. Este foarte important modul în care știm să zugrăvim, să prezentăm înaintea oamenilor situațiile de viață, stările cu care ne confruntăm. Modul în care Neemia a pus problema țării din care provenea, care a fost sub stăpânirea babiloniană, poporul care a fost robit, dus în robie, cetatea care a fost distrusă și felul în care prezintă cetatea din care a plecat, Ierusalimul, nu o prezintă într-un limbaj în care noi uneori zugrăvim țara noastră, poporul nostru, datinile și lucrurile frumoase pe care le avem. El a vorbit despre mormintele părinților, despre ceva jalnic, despre ceva din trecut. Vedem aici, vorbește despre legătura cu moștenirea, cu moșii și strămoșii. Iarăși revin la mine personal, îmi place când călătoresc în țară, în România. Pentru unii lucrul acesta este poate ciudat, dar înainte să ajung în satul natal, înainte să ajung la rudele personale, la rudele din partea mamei, îmi place să opresc la cimitirul din sat, pentru că este chiar înainte de a ajunge la cei dragi și din familie, să vizitez mormintele bunicilor. Îmi place să trec pe la ei, să le zic hai, deși nu mă aude, dar îmi place să văd
mormântul unde sunt ei, pentru că mi-aduc aminte de copilărie, mi-aduc aminte de ei, de viața lor, de amintirile frumoase care mi-au rămas ca și copil. Cu siguranță Nemia se gândea la părinții lui, se gândea la moștenirea lui, dar este o situație deosebită, ceea ce prezintă el aici, pentru că este o situație națională. Este o durere pentru poporul lui și pentru națiunea lui. În același timp, atunci când vorbim cu despre problemele noastre cu împăratul, este o prezentare sinistră, dezolantă, sentimentală. Vorbește despre ziduri dărâmate, despre porți arse de foc. Nu e nimic extraordinar în care să prezinte, pentru că, de fapt, aceasta era realitatea. Este bine ca realitatea să o prezentăm așa cum este. Atunci când prezentăm cuiva, când vorbim despre ceva și vrem ca un bine să aibă loc, să se rezolve o situație, este bine să o prezentăm în liniile cele mai adevărate posibil. Când mâna lui Dumnezeu este peste tine. Un alt aspect și este ultimul cu care închei în mesajul de astăzi, este cere și ți se va da. Când mâna lui Dumnezeu este peste tine, cere și ți se va da. Nu e nimic altceva decât cuvintele Domnului Iisus Hristos pe care le-a spus apostolilor și ne le-a lăsat nouă în Evanghelie. A spus că dacă doi sau trei se vor uni să ceară cu credință un lucru oarecare, le va fi dat. Aici probabil că au fost mai mult de doi și trei. Nemia a fost cu fratele lui și cu grupul de iudei care au venit de la Ierusalim în vizită, cu care a stat înaintea Domnului în post și rugăciune. Au făcut această rugăciune, au înălțat numele Domnului. Și acum au trecut la cerere. A venit momentul când să prezinți cererea înaintea împăratului. După zilele de post, de rugăciune, de smerenie înaintea Domnului, de mărturisirea păcatelor, vine și un timp glorios. Când, dacă ai mâinile deschise și stai înaintea Domnului, stai înaintea împăratului, poți să primești binecuvântarea. Și împăratul mi-a zis, ce ceri? Probabil că i-ar fi dat și înainte de asta. Ar fi primit ceva. Ar fi primit o excursie la Ierusalim, nicio problemă, pentru Nemia, pentru că era băiat bun, își făcea slujba, era apreciat de împărat. Spune că eu m-am rugat Dumnezeului cerurilor și am răspuns împăratului. Nu știu dacă a avut timp să se ducă să facă o rugăciune după aia, dar să rugase înainte. Este momentul în care nu mai stăm să ne rugăm, lasă-mă să mă duc în closet să mă rog, să mă duc în cameruța mea și să vin înapoi. El se rugase, el amintește ceea ce a făcut înainte. Se rugase înaintea Domnului și spunea, a spus, dacă găsește cu cale împăratul și dacă robul tău este plăcut, trimite-mă în Iuda la cetatea mormintelor părinților mei să o zidesc din nou. Este o cerință clară, respicată și ceea ce cere el este o vizită de lucru la Ierusalim. O vizită de lucru la Ierusalim pe o perioadă destul de îndelungată cu un scop precis, rezidirea zidurilor. Nu mă duc să-mi fac o vilă pentru mine, deși își construiește și pentru el o casă, amintește lucrul acesta, dar are o listă definită. Este bine să avem un scop precis asupra ceea ce cerem înaintea Domnului, un plan sigur pe care îl prezentăm înaintea oamenilor. Atunci când cineva ne întreabă și există lucrul acesta, exista și în România lucrul acesta, exista planul cincinal pe care Partidul Comunist din vremea în care am trăit în România îl prezenta la Congres și urma să se spună ceea ce urmează să se facă în următorii 5 ani. Probabil că lucrul acesta a rămas în istorie și a rămas în societatea de astăzi, pentru că oamenii întreabă și astăzi ce vei face în următorii 5 ani, care este planul tău de activitate. Uneori, mulți dintre noi nu știm ceea ce avem în plan. Eu știu ce am în plan pentru anul acesta și este bine să avem un plan de activitate, să avem un plan de activități administrative, sociale, un plan de lucrare, un plan de slujire, un plan în care să citim Scriptura, să predicăm Evanghelia, să vorbim cu alții despre Dumnezeu. Nemia a avut un plan specific cu privire la țara lui, cu privire la Israel, cu privire la Ierusalim, cu privire la casa Domnului, cu privire la locul acesta în care era mormintele părinților lui, cetatea în care era mormintele părinților lui. O vizită de lucru, am spus, cu scop precis, rezidirea cetății. Avea nevoie de aprobări și de subvenționarea lucrărilor. Avea nevoie de trecere liberă, avea nevoie de pașaport diplomatic, avea nevoie de însoțire militară. Toate acestea sunt prezentate în versetele care le-am citit, de la 4 până la 8.
Și apoi am zis împăratului, dacă găsește împăratul o cale să mi se dea scrisori pentru dregătorii de dincolo de rău și să mă lase să trec, să intru în Iuda și o scrisoare pentru Asaf, păzitorul pădurii împăratului, ca să-mi dea lemne de foc, lemne să fac grinzi pentru porțile cetățuiei de lângă casă, pentru zidul cetății și pentru casa în care voi locui. Sunt aici niște lucruri pe care noi trecem cu ușurință peste ele. Zidul, cetatea de lângă casă, era vorba de consiliul local, de locul unde era puterea administrativă, pentru că nu mai exista nimic acolo. O locuință personală, un loc administrativ. Cetatea are nevoie de ziduri, are nevoie de porți. Sunt niște lucruri specifice pe care omul acesta le cere împăratului Artaxerxes în timpul acesta de criză. Cere și ți se va da. Care este cerința ta înaintea Domnului? Ce ai putea să ceri dacă mergi înaintea împăratului, dacă împăratul te cheamă să stai înaintea lui? Ce cerem noi atunci când mergem în prezența Domnului? Uneori avem cerințe care le avem pentru noi personal. Sunt lucruri care am putea să mijlocim pentru noi personal și poate că nu sunt puține, avem o listă întreagă. Sau poate că nu avem o listă și trebuie să o definim în zilele ce urmează. Cerințele acestea trebuie să fie clare, trebuie să fie specifice. Aici Nemia a cerut pentru poporul lui. Ce-i cere tu pentru națiunea ta? Ce-i cere tu pentru națiunea română? Ce-i cere tu pentru poporul american în mijlocul căruia locuiești? Există ceva specific pe care Dumnezeu ți l-a pus pe inimă? Nemia a avut un plan, un plan sigur, pentru că mâna lui Dumnezeu a fost peste el. Consider că mâna Domnului este peste noi și în anul acesta 2019 și pentru că vedem că mâna Domnului este peste noi întinsă, ne protejează, ne binecuvintează, ne susține, ne călăuzește, trebuie să avem ochii deschiși, trebuie să avem urechile deschise și să ne ridicăm în picioare. După ce am stat înaintea Domnului, în rugăciune, în post și în mărturisirea păcatelor, trebuie să ne ridicăm și să ne facem slujba la care am fost chemați. Nu numai atât, trebuie să vorbim despre problemele noastre cu alții. Problemele noastre există momentul când Dumnezeu ne pune în față anumite persoane cu care să putem discuta, să putem vorbi și vom primi răspuns, vom primi binecuvântare. Binecuvântarea Domnului se va revărsa peste noi, peste casele noastre, peste familiile noastre, dacă ne deschidem gura. Dacă suntem oameni aceia care să putem să valorificăm momentul. Este un privilegiu extraordinar să poți să valorifici momentul în care ești chemat, momentul în care trăiești, timpul în care trăim și să putem să răspundem celor ce ne întreabă. Care este planul pe care îl avem? Cere și ți se va da. Ce am cere noi? Haideți să avem o minte clară, deschisă și să avem un plan înainte pe care să-l putem prezenta înaintea Domnului și bineînțeles și înaintea oamenilor și cererile noastre își vor primi răspuns. Dacă cerem ceva care este după voia Domnului, cuvântul Domnului spune că vom primi ceva care este plăcut Domnului. Dumnezeu spune că orice, dacă cerem orice lucru care este în planul lui, El ne va binecuvânta cu acest dar, cu acest răspuns pe care El ne-l poate da în vremea și în timpul vieții noastre. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare din noi și haideți să nu uităm de faptul că mâna Domnului este peste noi întinsă și binecuvântarea Domnului vrem să rămână peste fiecare din noi. Amin.